astăzi ne vom juca iarăși Graphic Test, decât că ne vom juca doar și doar mapa 4, pentru că nu mai arată niciun pic cum era înainte. Adică a fost schimbată total. Dar din fericire am o filmare care nu a fost pusă pe YouTube, unde apare și mapa lui Yarnaby și mapa 4, decât că eu la edit o să pun doar mapa 4. Pentru că în episodul următor o să facem mapa asta și s-ar putea ca mâine să se bage un update cu Dewey. Deci coborâm aici, mai ceva, nici nu pot să vă spun dacă mai țineți minte, pentru că n-ați văzut pe canalul meu cum am făcut. Deci mergem aici, luăm bateria și o punem. Aici e mișto că a și băgat cutscene. Și într-o actualizare mai recentă l-a făcut pe Huggy să fie mult mai rapid. Unde? Am dat cum face. Mamă, dar urât mai face. Face urât de tot. Bun. Aici mi-arată o săgeată. Să ne uităm aici. Deci, spune... Habar n-am ce arată aici. Că ce, că e ăsta stricat sau ce? Este... What? Să folosesc presur hand ca să sparg geamul? Că scrie aici broken, adică stricat. Cred că la asta se referă. Ar fi mai ușor dacă nu s-ar mișca. Da, cred că sunt singurul care efectiv nu poate să... Cred că mai bine nu folosesc presur hand acum la cum face. Acum ia uite, acum e mult mai ușor. Și acolo spune pe tablă că să luăm presur hand. Bun, gata, am spart. Și nu știu de ce mi-a dat lag. Ok, mișto. Asta este da. Să iau ăsta de aici, că poate ne va trebui. Nu pot să deschid asta și nici asta, dar văd acolo. Logic că trebuie cumva să mi se strice asta, filmarea, așa că Roblox-ul a decis să-mi dea reconnect. Logic. Și acum la edit va trebui să mai și tai partea unde mi-a dat reconnect. Da, oricum am făcut repede eu ce a trebuit ca să ajung aici. Și da. Aici cred că e ceva. Trebuie să ne trebuie foc. Cred că trebuie foc. De-aia. Că e ăla așa. Luăm curentul frumos. Îl punem aici. Ne-a deschis ușa. Și ne trebuie alt curent. Dar nu... cred că trebuie să-l iau până aici. Da, că văd că merge. Da, aparent asta trebuie să fac. Îl luăm pe ăsta și acum punem acolo.
bateria. Punem frumos. By the way, dacă vreți să mă adăugați la prieteni pe Roblox, o să vă pun eu o imagine pe ecran cu nume, cu profilul și voi puteți să-mi dați add connection dacă vreți, desigur. Bun, facem puzzle-ul ăsta. Dacă vă întrebați de ce nu am mai postat, motivul este că am avut evaluarea și de-astea și de-aia nu am mai putut să postez, pentru că am stat să mă pregătesc pentru evaluare și logic. Dar acum o să postez mai des pentru că am dat evaluarea, am dat-o astăzi, am dat o evaluare azi, ieri și alaltăieri am dat am dat 3 evaluări, 2 la română și una la mate. Și da, nu am mai postat. Să nu mai așteptăm asta că merge încet să mori. Bun, și unde ne duci? Să terminăm harta. Bă, sincer sper că într-un update să o facem că mai lungă. Da, deci asta a fost harta. Cam simplă. Dar totuși trebuie să apreciem că l-au băgat pe Huggy. Și trebuia în update-ul ăsta care s-a băgat, trebuia să apară și Dewey, dar nu știu, a fost ceva și nu a mai fost băgat. Dar dacă mergem noi aici, unde e o dasă de speedrun, ia uite ce spune aici. Really sorry, așa, bla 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 bla, Dewey bla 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 bla. Credeți că o să citesc toată asta? Nu am chef să citesc. Deci, da, dar puteți să puneți pauză, să știți. Pentru că am o lene pe mine, nu știu de ce. Deci, în următorul update va fi Dewey. Hai să facem și mapa 4 și m-am aruncat. Ce e aici? Baterii. Așa era prima cameră, chiar era la fel decât că nu era bucata asta, peretele ăsta nu era. Aici era la fel decât că camera asta nu avea geam, era decât aici era un perete, nu era lumina, era ușa și ăsta de scan și aici înăuntru nu erau astea două. Și într-adevăr trebuia să bagi bateria aici. Aici nu erau astea. Nu era săgeata. Și aici nu era doar o bucată. Era doar asta decât că nu era. Era la fel aici decât că nu era gardurile. Aici nu vă ceva. Aici era la fel. La fel era. La fel. Aici știu că toată camera asta era la fel. Nu pot să mă arunc. Ba da. Și
să rămână doar pentru următorul videoclip, o să rămână doar mapa lui Iarnăbii. Sau dacă nu facem videoclip până pe 9 mai sau când să bag update-ul. Așa, s-a mai băgat pe Flegan, s-a băgat cele 5 date glonțe, că nu erau înainte. Puteai să dai cât vrei aici. Aici era doar aici. Trebuia doar să mergi aici și aici era ăsta. Trece aici. La fel. Aici văd că la mapa 4 și la 3 s-au schimbat niște chestii. Aici nu erau săgeți. Asta e faza. Bun frumos. Și am văzut că singurul lucru care... Deci am făcut sunetul ăla, nu știu. Dacă așa mergem pe aici. S-a greșit. Bun, frumos. Și ceea ce îmi place la developerii ăștia, că bagă destul de repede update-uri, cum ar fi bagă din 8 în 8 zile și din 6 în 6 zile. Ok, nu o să băgăm de seamă ce s-a întâmplat acolo. Dar ce s-a băgat foarte nou, s-a băgat textura, arată foarte mișto. Și o să vă dau un mic spoiler, dar în mapa 4, tot ce am deschis de mapa 4 este că e mult mai mișto cum era înainte, adică mapa 4 a fost aproape toată schimbată. Eu fac un videoclip doar cu mapa 4, unde vă voi explica ce a fost, ce s-a schimbat. Frumos, frumos, frumos. Și pentru final vreau să vă spun așa o întrebare. Vreți să-mi schimb numele de la canal? Pentru că sună cam așa, cam urât Mario Gamer-ul. Și gamer, hai că sunt gamer dacă e. Deci vreau să vă spun, vreți să îmi schimb numele în Mario Games? Că sună așa mai mișto Mario Games. E și așa mai scurt. Vreți să mi-l schimb? Să scrieți în comentarii. Dacă vreți să mi-l schimb. Eu aș zice un da, pentru că chiar sună așa mai mișto.